Eu la bază sunt electrician. Meseria asta am învățat-o, am terminat liceu electronica, m-am angajat în teatru cunoscând un actor. Teatrul a început să-mi placă târziu, pentru că n-am avut contact de mic în teatru, ceea ce le-aș dori copiilor să vină în teatru, să vadă o piesă de teatru, îi ajută foarte mult. Am spus că e o capodoperă, pentru că asta e o capodoperă. Așa. E o capodoperă. Începem de la întreținerea scenei, curățarea proiectoarelor, centraj. Centraj înseamnă reglajul fascicolului de lumină, pe decor și pe actor în primul rând. Facem spectacolele la orga de lumini, întreținere și bună desfășurare a spectacolului. Încercăm să construim o altă lume. Și poate o linie orizontală albă în completare în partea de jos. Dar cum le vezi? Ce? Liniile albe, dacă fundul e alb, cum vezi liniile? Le vezi, pur și simplu. Să zicem că sunt ușor gri. Spectacolul te rupe de realitate, te duce în lumea care a văzut-o regizorul, care a gândit-o regizorul și te aduce în lumea imaginară, lumea de spectacol. O altă lume. Se creează, în afară de pasiune, există, bineînțeles, și puțin nervi, la un moment dat, sacrificiu, poate nopți nedormite, depinde de la regizor, fiecare regizor lucrează într-un anumit fel, încearcă să scoată ce mai bun din fiecare are sarcinile lui. În primul rând, regizorul artistic, el hotărăște, bineînțeles, lumina împreună cu light designer, sau poate chiar el face, împreună cu coordonatorul care îl avem la lumini, nu știu, avem și noi un coordonator la lumini, și încercăm și noi să mai venim cu o idee, dar ideile sunt în primul rând de la regizor. Depinde de regizor. Depinde foarte mult de regizor. Un regizor bine pregătit, care vine cu lecția făcută și știe exact ceea ce vrea, poate să ne asculte părerea noastră, dar el ar trebui să știe mult mai bine decât noi ce are de gând să facă. Bineînțeles, cu light designer. Ne provoacă foarte mult fizic, în primul rând, și mental, în ultimul timp, piesele de teatru, deoarece se fac din ce în ce mai complicate pe partea de lumini. Dacă acum 5 ani, când m-am angajat eu, acum 7 ani în urmă, centram luminile și montam luminile în 2 ore sau 3 ore, acum ne ia 8 ore, 10 ore, centrajul la un spectacol, ceea ce nu poate decât să ne bucure pe noi, pentru că ne simțim mult mai importanți în teatru.